La cererea lui Alex, melodia asta pentru toate fetele și pentru Edi special. Și de la mine Raihol, direct aici de la terasa lui domnul Gore, la Poiana Mare. Ia-o-s, ia-o-s. Sunt vacă nemaritate și-mi place să fiu amantă și nu-mi pare rău deloc ca amantul frumos foc. Sunt vacă nemaritate și-mi place să fiu amantă și nu-mi pare rău deloc ca amantul frumos foc. Spune-mi, spune-mi ce să fac, că de tine mi-este drag. Spune-mi, spune-mi, spune tu dacă mă iubești sau nu. Spune-mi, spune-mi ce să fac, că de tine mi-este drag. Spune-mi, spune-mi, spune-mi tu dacă mă iubești sau nu. Hai, haide! Eu sunt bărbat însurat și toate fetele-mi plac. Inimioara mea ar vrea să stau o noapte cu ea. Eu sunt bărbat însurat și toate fetele-mi plac. Inimioara mea ar vrea să stau o noapte cu ea. Spune-mi, spune-mi ce să fac, că de tine mi-este drag. Spune-mi, spune-mi, spune-mi tu dacă mă iubești sau nu. Spune-mi, spune-mi ce să fac, că de tine mi-este drag. Spune-mi, spune-mi, spune-mi tu dacă mă iubești sau nu. Hai! Ia-o-s, ia-o-s, Giugi Mafia pentru tine, de maestre dominor și mișcă. Atenție-ne! De la Itelaș pentru viața lui Alina, care iubește mult. Și pentru fratele lui Denis. Și pentru Alex. Și pentru mine. De la mine Raihol, direct aici de la terasa lui domnul Gore, de la Poiana Mare. Pentru toți băieții. Ia-o-s. Cum îi place lui Alex. Poți să-mi spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce asemenea tuni, fugi, fugi că vin băieți buni. Poți să-mi spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce asemenea tuni, fugi, fugi că vin băieți buni. Sunt eu un maniac, probabil că da, pentru că sunt mai mărin. Solo! Se aprinde țigarea cu 50 de euro să moară mama. Aici la Poiana Mare. Altceva. Ia-o-s, ia-o-s. Sunt eu un maniac, probabil că da, pentru că place să fac banii în mașina mea. Yo, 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 yo. Pentru toți fanii Raihol să știe. Noroc, am 206 cai să mă întorc. Da, si ca un bebe din 90 de ori, ca viație de la orice rival. Pe interval se crește ca pe ochiul meu, se crea la fatal. Îmi place genul de mașină cu preză tăcenică, dramatică, enigmatică, singuratică, animalică, încă de mii. Să-mi cobor ceva ce tu mergi, știi ce zic. Ai un pasat și 2003 știu. Vezi 6 TDI cu tot ce vrei, mă, el știu. Dar mai sunt peste câteva supăra, da, parcă ar vrea tot aceeași fată, nu te supăra. Face de când văd un Golf 3, carosat un plat VIP, fac o torpilă de 2 metri tunărită, modificată la volan vreo fată, mai tată. Hai, lasă tot așa, că nu se mai văd așa. Bă, nu stăm cu periune, dar nu mai plac o marcată. Uite spoilere și mate fac în sorii. Dă-i o mofia, garde toate faci și mai etete. La America, curcubeu, cameleon, să nu vrei tu să-mi spui când faci orice te zonă. Violet, vede aprins, vede aprins perlan. Ia-o-s, ia-o-s. Poți să-mi spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce asemenea tâni, fugi, fugi că vin băieți buni. Poți să-mi
spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce însemeni aduni. Solo, încă 500 de la Itelaș pentru viața lui Alina și pentru toată masa de la Piscu Nou, pentru Alex Freistaru și omul cu cele mai multe pământuri, Edi Epângeac. Ăsta e nume chinezesc, ce ăsta? Iauzi. Ce sune? Bagă toba de la Tranquila, da? Să înceapă sistemul Rifle Studio. Mișco. Aha. Venim și acolo în forță maximă la voi. Yo! Când dorm cu nevastă mea, dorm cu spatele la ea, nu mai vine nicio poftă pentru că m-am dat bun.